Stimați tovarăși, prieteni, cetățeni, sunt și eu stăpânit de emoție ca toți cei care au vorbit înaintea mea și ca toți cetățenii acestei țări care trăiesc momente excepționale. Dinamica desfășurării evenimentelor din ultime zile a fost fără egal. Nimeni nu se aștepta ca acest regim care se vroia a toate stăpânitor, a toate știutor, a toate făcător, care nu manifesta luciditatea minimă necesară pentru a înțelege momentele de dramatism pe care le trăiește națiunea română, să facă un semn de rezolvare pe cale normală, pe cale pașnică, prin înțelegere cu cetățenii țării a problemelor grave cu care se confruntă și economia țării, situația socială, situația materială a tuturor categoriilor de oameni ai muncii din această țară. A împins până la catastrofă situația economico-socială a țării, tensiunea politică și se face în ultimă instanță vinovat de crimă odioasă împotriva poporului. Vinovatul principal este Ceaușescu. Acest om fără inimă, fără suflet, fără creier, fără rațiune, să fie prins și judecat. Care nu vroia să cedeze. Un fanatic care stăpânea cu metode medievale această țară și a ajuns până la această situație dramatică de a deschide foc, de a comanda foc împotriva oamenilor muncii acestor țări. Și avea nerușinarea să vorbească în numele poporului, să vorbească în numele apărării suveranității și independenței naționale. Cine? El, care a pus în pericol soarta acestei țări și a împins în mizerie poporul acestei țări. Și precum vedeți, a fugit ca un nerușinat când a trebuit să dea socoteală în fața poporului. Unii responsabili se fac vinovați și alții. Va veni vremea judecății limpede, lucide, pe bază de judecată ordonată. Ceea ce ne trebuie, în momentul de față, situația este oarecum stăpânită. Am vorbit la telefon acum 20 de minute cu generalul Victor Stănculescu. Se află la Ministerul Apărării Naționale, a dat dispoziție, s-au retras trupele care erau dispuse în oraș cu dispoziție de a trage. A întors înapoi o coloană de blindate care fusese ordonată să vină dinspre Pitești spre București. Bravo! Iar la Sibiu era o situație încordată. Unitățile securității au atacat unitatea militară. Eu sper, nu știu unde se află, pentru că la Ministerul de Interne nu mai e nimeni. Generalul Stănculescu n-a mai putut să intre în legături operative cu nimeni din partea Ministerului de Interne, probabil că și-au fugit ca și conducerea politică. Apelăm la unitățile securității și la securiști, așa cum s-a mai făcut apel de la acest microfon, să se trezească în acest ultim ceas, să se lepede de această clică ordinară de trădători ai patriei. Ăștia sunt trădătorii patriei. Nu Milea pe care l-a ucis. Deci, tovarăși, în momentul de față există garanții că armata se află alături de popor. Sper că acest apel să ajungă la toate unitățile din țară, să ajungă și la unitățile securității și la cei din aparatul securității care au fost împinși spre această crimă odioasă. Facem în același timp apel la toată populația țării ca să dea dovadă de luciditate și de disciplina socială necesară pentru a face ordine. Pentru că ne-a împins în haos și dezordine clica bezmetică a lui Ceaușescu. Poporul nostru trebuie să dea dovadă de maturitate în aceste momente, să ne putem reorganiza pe baze democratice. Vom constitui în cursul acestei zile un comitet al salvării naționale, care să înceapă să pună ordine. Fac apel. Acum este 3 fără un sfert. În jur de ora 5
la sediul Comitetului Central să vină toți cei responsabili care se pot angaja în această operă constructivă de care trebuie să ne apucăm încă de astăzi. Inclusiv la cei 6 militanți ai partidului care au dat dovadă de patriotism, care s-au adresat țării, care au făcut un apel la luciditate și către Ceaușescu, s-a dovedit incapabil de așa ceva. Alți asemenea militanți care sunt... Poate mai bine chemați aici, că aici trebuie să... La sediul Comitetului Central se află reprezentanții populației. Am vorbit la telefon cu cabinetul numărul 1. Nu mai era nici persoana numărul 1, nici secretarul și secretariatul acestei persoane. Mi-a răspuns un tovarăș Luca, nu știu cine o fi săracul, mi-a spus că el și alți câțiva care fac parte dintr-un comitet național sunt acolo, mi-au cerut să mă prezint, i-am spus cine sunt, nu m-a cunoscut omul și n-am putut să închei niciun dialog. O să vă cunoască. Deci, trebuie neapărat să ne organizăm într-un comitet de salvare națională, să elaborăm un program de acțiune cu două obiective majore. În primul rând, măsuri imediate pentru ordine și pentru asigurarea desfășurării vieții normale, aprovizionarea populației, transport, tot ce este necesar. Domnule Iliescu, numai o secundă. Da. Confrații noștri de la ziarul Informația au reorganizat ziarul, noi să-l numim de acum ca un organ al acestui Comitet de Salvare Națională, se numește Libertatea și va apare